Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă filmare. De această dată te invit la două citiri de tarot, în cadrul cărora vreau să văd ce este pentru tine, pentru casă, ce va fi în curând, în viitor, ce nu știi tu pe neașteptate și ce o să te mire în situația la care tu te gândești. Poți să alegi un număr pentru dragoste, un număr pentru carieră și bani, un număr pentru tine, un număr pentru altă persoană, un număr pentru o situație, un număr pentru altă situație. De asemenea, poți să asculți și ambele numere și apoi să-mi scrii în comentarii să-mi spui care este cea mai potrivită variantă pentru tine. Numărul 1, piatra albastră, numărul 2, piatra galbenă. O să te rog să alegi intuitiv și ne vedem la numărul sau la numerele alese de către tine. Începem cu numărul 1, piatra albastră. Îți mulțumesc pentru că mă urmărești, îți mulțumesc pentru că îmi ești alături. Să vedem așadar ce trebuie tu să știi. Wow, o surpriză mare, deci deja a început citirea. Numărul 1, aveți o surpriză aici. Iubire, petrecere, da? O persoană, văd aici, disperată, geloasă, care e stabilă financiar sau care riscă foarte mult, e supărat sau supărată. Da? Și avem aici petrecere și iubire. Poate este un moment în care vrei să te bucuri de viață, poate să fie și o petrecere la care mergi sau o bucurie mică pe care o ai. Este o perioadă în care te iubești foarte mult pe tine sau intri în contact cu oameni dragi ție, dar pentru alții poate chiar, cine știe, Cupidon lovește. Pentru tine, în acest moment, au ieșit două cărți, n-am avut ce să fac, le-am lăsat pe amândouă. Și avem o surpriză privind o conversație. Deci, aici cineva te va surprinde cu o discuție pe care vrea să o aibă cu tine. Poate să fie și o surpriză privind o ședință, o petrecere, o adunare de oameni. Poate să fie și asta. Hai să vedem despre ce e vorba, ce e cu surpriza. Ei, aici este o problemă foarte mare prin care cineva trece sau este o persoană care se va manifesta, da, cu toată splendoarea. Supărare și o ceartă. No. Aici, nu știu, poate ești surprins sau surprinsă de reacția unei persoane, de reacția unor oameni din jurul tău. Pentru că văd o adunare cu supărare, cu ceartă, nu știu ce au oamenii ăștia de împărțit, dar uite, pentru tine e cu realizarea dorințelor. Pentru casa ta, un copil, da, poate să fie o nouă persoană care îți intră în casă, un nou membru în familie, poate să fie o nouă viață, da, pe care tu vrei să o duci din punct de vedere personal, dar unii puteți avea aici clar legătură cu un copil sau cu o persoană dragă. Parcă vrei să începi o nouă viață din punct de vedere personal. Un bărbat, un copil, nu știu, un bărbat nou care apare. Persoană nouă care ți intră în casă. Sau este o persoană care este mai copilăroasă din fire, dar văd aici și o surpriză și un noroc foarte mare în dragoste sau un noroc foarte mare legat și de bani. Poate este vorba pur și simplu despre starea ta de bine. Uite, dacă ai copii, poate, nu știu, unul din aceștia îți spune despre o bucurie pe care urmează să o ai în dragoste. Deci, cineva aici care face un copil sau cineva care are o bucurie mare. Iar a ieșit cartea iubirii. Deci e clar aici fie o nouă iubire, fie o nouă etapă în relația de cuplu. Da? Cineva care, uite, face drum către tine. În curând, este o persoană aici care are o speranță foarte mare în legătură cu tine. Sau este vorba despre faptul că în curând tu vei spera foarte mult la ceva. Un cadou și relație, surpriză. Și poate persoana iubită vrea să-ți facă un cadou sau poate cunoști pe cineva pe neașteptate. Atunci când te aștepți mai puțin, da, apare o schimbare. În viitor, văd aici o persoană sigură pe ea, este o persoană care e de mult în viața ta, o persoană respectabilă, foarte echilibrată, foarte sigură pe ea.
Ce-i cu persoana asta? Din casa ta sau îți vine în casă. Casă și bani mulți. Deci nu știu ce faceți aici, numărul 1, dar văd că lucrurile sunt foarte bune. Da? Reușește aici în viitor să rezolvi ceva important privind o casă, o sumă de bani, o bancă, o moștenire, dar poate să însemne, bineînțeles, și un cadou extraordinar de frumos pe care cineva ți-l face. Ce nu știi tu este că cineva se gândește foarte mult la tine, cineva își face tot felul de gânduri aici. Hai să vedem cine e persoana asta și ce gânduri își face. Poate să fie un bărbat mai în vârstă sau un bărbat matur, cineva care a pierdut ceva la viața sa, a pierdut o relație, a pierdut niște bani sau cineva căruia îi pare rău după o pierdere. Și ce gândește? Se gândește la niște minciuni pe care fie le-a zis, da, fie se gândește la o falsitate de care a dat dovadă sau, da, sau se gândește că a fost mințit. Dar mai degrabă zic eu că persoana asta poate se gândește aici să mintă sau se gândește ce să mai zică. Uite, parcă îi pare rău după niște minciuni pe care le-a zis. Pe neașteptate avem un hoț, da? Adică cineva aici care își urmărește interesul, parcă e cineva care încearcă cumva să se sustragă dintr-o situație sau cineva care încearcă să intre așa într-o poveste fără să anunțe. Pe neașteptate aici, uite, prinzi hoțul sau cineva continuă să nu fie sincer sau cineva continuă să se sustragă la o situație. Da? Cineva persistă în continuare în modul său de a acționa. Și ce o să te mire? O femeie dragă ție sau dacă ești femeie, poate chiar surpriza ține de sufletul tău. Judecata, o femeie cu acte sau o femeie cu decizie. O femeie care ia o decizie, da, o hotărâre legată de dorință. Surpriza aici vine fie de la faptul că tu vei alege plăcerea, vei alege iubirea, fie este vorba despre o hotărâre pe care o femeie a luat-o și de care, da, e posibil să-ți spună. Hai să vedem aici despre ce este vorba. În primul rând cu ce nu știi tu, că cineva aici se gândește că a mințit, că n-a fost sincer. O veste despre un final avem aici. A sărit o carte, uite, e vestea asta de final, deci poate tu nu știi că cineva nu știe cum să zică despre un sfârșit. Un sfârșit, un drum lung și o zi plăcută, o vacanță. Deci cineva se gândește că e viclean sau vicleană și uite, se gândește să te revadă, aici și se gândește ce să-ți spună. Pe neașteptate, ce-i cu hoțul ăsta? O veste pe care o primești este o veste cu gelozie. Este o veste bună legată de o petrecere, dar în același timp e și cu gelozie. Și ce o să te mire? Intrigi între femei și te dorește cineva. Aici o să te mire, nu știu, niște discuții pe care le ai cu o femeie.
sau niște discuții pe care le ai cu partenerul privind o eventuală căsătorie, privind o eventuală separare sau o hotărâre importantă aici privind niște acte pentru casă sau o instituție, mai poate să fie. Hai să vedem oracolul ce spune. Tare interesant. Avem bani mulți, noroc, oameni care îți sunt de ajutor, da? Sau o colaborare fructuoasă, o colaborare norocoasă. Când spun colaborare mă refer și la o prietenie. Nu știu, colaborezi cu un prieten să faceți mâncare, da? Sau vă puneți împreună să faceți un anumit lucru. Noutăți, mesaje și justiție. Deci tu aici primești o veste în legătură cu o hotărâre. Poate este o hotărâre a unei persoane, poate este vorba despre o hotărâre legală sau poate, bineînțeles, este vorba despre un proces. Da? Și avem succes, angajament, este o persoană aici care fie se află într-o poziție de putere, fie este o persoană care are o responsabilitate mare. Pentru unii discutăm și despre o femeie care este căsătorită sau o femeie care are niște responsabilități. Da? Și uite, mi-a ieșit mesajul ăsta și anume moștenire, bărbat matur sau persoană muncitoare, ciclu, schimbare. Deci aici ceva vechi simt eu că se transformă, se schimbă. Hai să vedem îngerii romantici, ce părere au. Foarte curând se va decide ceea ce tu vrei și va veni către tine. Apoi avem lună de miere. Bucură-te de vacanța petrecută împreună cu persoana iubită. Aici poate să fie vorba despre o după-amiază pe care o petreci cu persoana iubită sau poate să fie vorba despre un weekend poate petrecut împreună. Și apoi avem exprimă-ți emoțiile. Sentimentele tale sunt reale și merită explorate. Iar apoi avem exprimă-ți iubirea. Mergi și fă acele gesturi romantice. Cineva care își exprimă iubirea. Ia uite, avem o nouă iubire. O nouă persoană. Dragilor, acestea au fost previziunile pentru numărul 1. Eu vă mulțumesc pentru atenție, vă îmbrățișez cu drag pe toți. Vă mulțumesc pentru că mi-ați rămas alături până la final. Sper din suflet să fie de folos informațiile, iar dacă dorești și tu o analiză pentru sufletelul tău, găsești oricând gratuit pe aplicația de tarot care îmi poartă numele. Ai link în primul comentariu dacă ești curios sau curioasă. Descărcarea este gratuită, utilizarea aplicației este complet gratuită și să știi că acum a strănutat motanul, nu e altcineva în cameră decât eu, motanul și pisica. Da? Deci motanul a strănutat, deci e cu noroc. Pentru numărul 1. Vă îmbrățișez cu drag, o zi sau o seară cât mai frumoasă vă doresc. Bine ați revenit, cei de la numărul 2, cei care ați ales piatra galbenă. Îți mulțumesc pentru că mă urmărești, îți mulțumesc pentru că mi ești alături. Dacă vrei și tu o citire pentru sufletul tău, găsești oricând gratuit pe noua aplicație de tarot care îmi poartă numele, disponibilă atât pe iPhone cât și pe Android. Te invit cu mare drag acolo oricând ai nevoie de o ghidare. Hai să vedem, dragii mei, numărul 2, ce trebuie să știți pentru tine, pentru casă, în curând, în viitor, ce nu știi, pe neașteptate și ce o să te mire. Bun, a început citirea. Da, văd aici un cadou simbolic pe care cineva ți-l face, da? Sau poate este vorba despre faptul că poate ai obosit așa să încerci să faci pe plac tuturor. Mai văd aici și o surpriză legată de o instituție sau de o casă mare. Este un moment în care tu îți dorești multă stabilitate, da? Poate îți dorești să te stabilești la casa ta sau este un moment în care familia este importantă pentru tine. Da? Poate discutăm și despre faptul că ești o persoană foarte sigură pe ea, da? Și foarte stabilă.
Pentru tine avem copilul. Acum, fie ești o persoană mai copilăroasă din fire, fie ești într-o etapă a vieții tale în care vrei să mergi spre un nou început, spre o nouă viață, o nouă persoană, o nouă iubire. Poate să fie aici și faptul că, nu știu, te ocupi mult de copilul tău sau de copilul tău interior, vrei să dai naștere unui nou proiect, unei noi situații. Hai să vedem despre ce este vorba. Copilul. Copilul a venit clarificat cu un copil, nu știu, și cu gând. Nu știu, te gândești foarte mult la un copil sau te gândești foarte mult la o nouă persoană, un nou proiect. Poate să fie și un nou sistem de gândire pe care tu ți l-ai imprimat, da? Dar este și un sfârșit, da? Un ultimatum, niște vorbe. Pentru casa ta, văd o persoană disperată sau o persoană care are probleme. Poate ești într-o etapă în care îți dorești neapărat o casă, o familie, îți dorești neapărat să te stabilizezi undeva anume. Da? Pentru casa ta, văd o veste în legătură cu o căsnicie, da? Sau o veste de la partenerul tău. Poate să fie și o veste de pace, de liniște, de cineva care vrea împăcare, cineva care poate vrea să rezolvați o chestiune legală, poate să fie și asta, dar văd aici niște discuții privind o relație stabilă, o relație serioasă, doar că, nu știu, e cineva care e cam disperat aici sau are niște probleme. Parcă e o nedreptate. În curând, dragoste, iubire, pasiune, poți să te întâlnești cu o persoană dragă sufletului tău, poate cunoști pe cineva, poate să fie și un moment în care faci ceea ce îți place, faci ceea ce simți. Văd multă pasiune în curând. Ia să vedem. Văd aici o persoană care ține foarte mult la tine, este o persoană puțin supărată, poate chiar este o persoană care, nu știu, simte că i-a murit dragostea, i-au murit sentimentele. Da? Ia uite, e cineva cu niște minciuni, parcă e cineva căruia îi pare rău după niște minciuni sau după niște lucruri. Dar aici, dacă apare cineva care îți zice, nu știu, că te iubește, că nu mai poate după tine, vezi că aici sunt niște minciuni la mijloc, da? Eu nu zic că nu iubire, dar ceva este. Ia să vedem ce-i cu minciunile. Minciunile țin de o așteptare, de un prieten, de o suferință. Și de o problemă. E ca și cum omul ăsta zicea, uite că trec prin probleme, trec prin suferință, dar nu prea e așa. Nu prea e așa. Poate să-ți spună și despre niște probleme a unui prieten, dar nu. Poate îți povestește despre niște probleme legate de bani. Și despre o speranță spre însănătoșire sau o speranță de a rezolva ceva. Da? Parcă e cineva care se minte aici privind o așteptare. În viitor, văd aici niște oameni foarte dragi ție, da? Care apar în viața ta. Poate este o întâlnire cu niște prietene, poate este un moment în care vrei să te bucuri de viață, vrei să faci lucruri mari pentru sufletul tău. În viitor, uite, faci un drum și te întâlnești cu niște persoane dragi ție. Te bucuri de viață. Nu știu, poate cineva aici poate avea niște probleme la un drum sau cineva poate se vede cu un prieten, cineva fuge să se vadă cu cineva sau poate chiar niște vești surprinzătoare privind niște prieteni, niște oameni apropiați ție. Da? E ca o pierdere aici, e ca o discuție ciudată.
Ce nu știi tu, cineva care este în așteptare, da? Cineva care așteaptă să te întâlnească, cineva care se află într-o stare de așteptare privind un mesaj, privind o relație. O femeie care este în așteptare, da? E o femeie cu dorință. Da? Sau cineva aici are în minte două femei și așteaptă. Pentru alții poate să fie vorba și despre cineva care se gândește la tine, uite, mai ales dacă ești femeie, cineva care așteaptă să te întâlnească, cineva care are dorință față de tine, cineva care se gândește mult la tine, visează la tine cu ochii deschiși și se gândește să-ți scrie. Avem un sfârșit, constanță, iubire. Clarificăm imediat. Ia să vedem noi. Ce nu știi tu? A ieșit o carte. A ieșit cartea bolii. Nu știu, parcă cineva e bolnav aici. Nu știu, se gândește la tine în continuu. Poate să fie că se gândește obsesiv. O veste rea, lacrimi și piedici. E ca și cum cineva îi suferă după dragoste, da? Pentru că are niște piedici. Cineva a primit niște vești mai puțin plăcute și suferă, da? Nu știu, e o pagubă. O întâlnire pe care cineva o are sau pe care a avut-o, în cadrul căreia s-a hotărât o schimbare, o tranziție. Asta tu nu știi. Sau cineva care așteaptă o întâlnire pentru a schimba ceva. Pe neașteptate, o femeie matură care îți dă o veste sau care intră în viața ta, ia să vedem noi ce e cu femeia asta în vârstă. Este o femeie care are puțini bani sau este o femeie pentru care banii nu prea sunt importanți. Poate este o femeie care stă într-un loc mai sărăcăcios, într-un loc mai izolat, dar mai văd aici și o veste privind locul de muncă sau o veste privind o firmă veche, o instituție veche. O femeie puțin supărată, văd aici. Pe neașteptate. Despre ce e vorba? Iar a sărit cartea, nu știu. Parcă e făcut. Femeia asta, nu știu, îți dă o veste privind o casă. Sau poate să fie o veste de la o șefă, de la o instituție. Este o femeie puțin geloasă, vicleană. Da? Pot fi niște vești care nu prea plac. Și ce o să te mire este o surpriză mare, nu știu, o sumă de bani, ceva ce câștigi. Cineva care riscă. Ia să vedem ce o să te mire. Niște noutăți plăcute și faptul că cineva vrea să te revadă. Da? Faptul că cineva vrea să te revadă. Cineva care vrea să-ți vină în vizită pe neașteptate, niște musafiri. Și văd o bucurie mare. O dragoste și un sfârșit. Surpriza pentru tine este un sfârșit în dragoste sau o decizie importantă privind dragostea, privind sufletul tău. Deci o decizie interesantă care se ia aici. Hai să vedem oracolul meu, ce spune. Oracolul ăsta ce spune. Bun, este o persoană temătoare, da? Cineva căruia este teamă în legătură cu o casă sau este teamă să se mute, este teamă să plece. Niște mesaje, niște vorbe care apar. Ori sunt vorbe cu supărare, ori sunt vorbe de la o femeie matură. Da? Văd multă înțelepciune, dar în același timp văd și un inamic.
Parcă persoana asta pe de o parte te avertizează, pe de altă parte te protejează. Este o persoană înțeleaptă, văd eu aici. O persoană bună. Dar, uite, e un sfârșit a unor provocări legate de gelozie, triunghiuri amoroase, indecizie, alegeri. Uite. Da? Deci avem gelozie, triunghi sau alegere, provocări și sfârșit, dar și nou început. Deci e clar aici că ceva se închide. Da? Cum anume, fiecare o să vadă. Undeva nu mai există atracție și chimie pentru a continua o relație, o colaborare, un loc de muncă, o activitate. Probleme în familie, da? Cineva are probleme cu părinții, da? Și că trebuie să-ți rezolvi aceste probleme pentru a merge mai departe. Renunță la fosta iubire, a venit timpul să cureți energia. Împăcare, cineva se întoarce din trecutul tău. Aici numărul 2, da, poate să fie o fostă iubire care se întoarce, da? Ai așteptat mult acest moment, doar că îngerii zic totuși să renunți la situație, da? Să încerci să iubești, dar în același timp să te protejezi. Pentru că, uite, aici se poate produce împăcarea, dar îngerii zic așa, că trebuie să-ți deschizi inima, să primești și să oferi iubire. Și mai spun și că trebuie să-ți deschizi mintea. Deci și mintea și inima. Trebuie să-ți deschizi mintea. De ce? Pentru că sufletul tău pereche poate să fie total diferit de așteptările tale. Că știi cum e, Dumnezeu ne dă ce ne trebuie, nu ce ne place. Și pentru unii, uite, poate să apară o nouă iubire și poate aveți de ales. Dragii mei, acestea au fost previziunile pentru numărul 2. Eu vă mulțumesc pentru atenție, vă îmbrățișez cu drag, vă mulțumesc că mi-ați rămas alături până la final. Sper din suflet să fie de folos aceste informații și dacă doriți o analiză pentru sufletelul vostru, găsiți oricând cu drag, gratuit, pe aplicația de tarot care îmi poartă numele. Aveți link în primul comentariu dacă sunteți curioși. Vă îmbrățișez cu drag și vă doresc să aveți parte de tot binele din lume. O zi sau o seară cât mai frumoasă vă doresc!